Bună ziua și bine ați venit la webinarul Educație cu elemente de joc. O avem astăzi alături de noi pe doamna profesor Mihaela Constandache. Doamna profesor este cadru didactic la Colegiul Comercial Carol I din Constanța și membru în echipa de cercetare a proiectului Erasmus Plus Innovet. Proiectul vizează dezvoltarea competențelor și sprijinirea cadrelor didactice pentru adăugarea elementelor de joc în lecțiile de la clasă. Spuneți-ne, mă rog, ce materie predați în primul rând, ca să știm cu cine stăm de vorbă, și când și de ce ați început să adăugați elemente de joc în cursuri? Pentru început, bună ziua! Îmi face o deosebită plăcere să fiu astăzi alături de dumneavoastră aici. Mihaela Constandache, numele meu, profesor la Catedra de Turism și Alimentație în cadrul Colegiului Comercial Carol I Constanța. Și alături de un grup inimos de colegi de-ai mei, facem parte integrantă ca și partener în cadrul proiectului european Innovet, alături de alți 3 parteneri și am contribuit la formarea unor resurse digitale. Ideea acestui proiect, bineînțeles că s-a născut în perioada pandemiei pentru a răspunde nevoilor imediate din acel moment, respectiv nevoia de a asigura procesul educațional la distanță, nevoi de formare a cadrelor didactice pentru a reuși să utilizeze diferite platforme educaționale, de a insera în strategia didactică aplicată diferite elemente digitale și de aici, încet, am început să dezvoltăm produse. Asta nu înseamnă că dacă pandemia a trecut, aceste resurse educaționale nu mai sunt utile. Eu consider că ele sunt binevenite pentru a asigura motivarea elevilor și integrarea acestora în propriul proces de formare, în procesul de învățare, de fapt. De ce? Pentru că studiile spun că atenția sau perioada de focalizare a atenției elevului la clasă nu poate să depășească mai mult de 10 minute la început de lecție, poate 15 minute la sfârșitul lecției, motiv pentru care o nouă provocare pentru cadrul didactic, aceea de a asigura o strategie didactică cât mai diversificată pentru a răspunde nevoilor elevilor, pentru a răspunde stilurilor de învățare, iar elementele de joc create pot fi folosite și integrate foarte bine alături de alte metode de învățare tradiționale sau de învățare activă și în felul acesta se poate asigura o mai mare diversitate a strategiei didactice care poate să fie aplicată. Bun, excelentă viziune. Spuneți-mă rog pe ce curs, ca să știm, le-ați dezvoltat aceste resurse educaționale, vorbesc în contextul unui curs. Bineînțeles, în cadrul proiectului Innovet au fost elaborate 4 astfel de programe educaționale. Noi ca și parteneri am lucrat la 2 dintre ele, iar ceilalți parteneri din Italia, respectiv din Turcia, au elaborat și la rândul lor alte 2 programe care se regăsesc împreună pe o platformă, pe platforma Moodle, pentru că scopul principal al acestui proiect a fost acela de a crea un ecosistem digital, de fapt un ansamblu de resurse digitale care sunt accesibile și pot fi utilizate de profesorii VET la clasă sau la distanță, astfel încât să vină în întâmpinarea nevoilor acestora. Pentru ce curs ați făcut dumneavoastră? Că am înțeles că sunt 4 cursuri pe care... Da, eu personal am lucrat la cursul Comunicarea eficientă în industria ospitalității. Am plecat de la ideea că acest curs se suprapune într-o mare măsură
peste curicula disciplinei etică și comunicare profesională, care este studiată în cadrul liceelor, filieră tehnologică, profil servicii, pentru diferite calificări. Deci gradul de utilizare al acestui curs este pe o arie destul de largă ca și număr de calificări care au în curriculum național etică și comunicare profesională. Și transferabilitate? Da, se asigură pe de o parte transferabilitate, pe de altă parte am considerat că este oportună această temă. De ce? Pentru că comunicarea este deosebit de importantă în orice organizație pentru a asigura eficientizarea activității, pentru a asigura, de ce nu, creșterea competitivității organizației pe piață. Altfel spus, acest curs se poate adresa și altor potențial formabili care pot accesa foarte ușor cursul de pe platforma Moodle, da? Care poate să fie identificată pe platforma Training Club Edu. Și de aici ne puteți face o demonstrație? Sigur că da. Accesăm. Aici este cursul Comunicarea eficientă în industria ospitalității. Așa cum se poate vedea, cursul este modulat pe 7 module la care se adaugă evaluarea finală. În cadrul fiecărui modul există elemente de conținut specific temei respective, iar pe fiecare element de conținut avem și o serie de elemente de joc care pot fi accesate cu mare ușurință de către orice utilizator. Ceea ce aș vrea să adaug este faptul că această platformă este deosebit de utilă în sensul că permite, pe de o parte, cursanților posibilitatea de a parcurge cursul în ritm propriu, pe de altă parte permite posibilitatea de a comunica pe forum. Forumul acestei platforme este structurat pe 4 capitole, ca să le spunem așa, în sensul că, avem structura de introductivă, structura de peer reviewing. Asta înseamnă că elevul sau cursantul poate să asigure suport colegilor în situația în care se oferă, există necesitatea acestui aspect. Există o altă parte a forumului dedicată intervențiilor profesorului, activității în clasă și nu în ultimul rând întrebări și răspunsuri, unde se poate asigura suport atât de către cadrul didactic cât și de către formabili, dacă este cazul. Platformă colaborativă încurajează activitatea și interactivitatea. Putem accesa un joc să vedem ce ar putea să... Sigur că da. Vadă elevii? Da. Imediat, haideți să îl alegem, spre exemplu. Deci aveți și resurse externe. Da, deci spuneam că ca și resursă, pe de o parte este asigurat conținutul științific sub forma unei prezentări, sub forma unui document, sub forma document Word, document PDF, PowerPoint, așa, dar pe de altă parte pot fi utilizate și alte resurse care sunt la dispoziția cadrului didactic și, care pot fi încărcate și, de ce nu, și resurse care pot fi identificate de către formabili și partajate cu alți potențiali
elevi. Da. Spre exemplu, în cazul de față este o aplicație, un joc care se numește Puzzle pe grupe. Aceasta este interfața pe care o vede elevul și el are de asociat valoarea de adevăr a fiecărei afirmații cu adevărat sau fals. Ceea ce rezultă, dacă răspunsul la întrebarea respectivă este corect, atunci puzzle-ul se întoarce. Dacă este incorect, atunci puzzle-ul rămâne închis. Astfel încât, în momentul în care toate răspunsurile, spre exemplu, este un răspuns incorect, asta înseamnă că nu s-a întors cartea, motiv pentru care va trebui să schimbe și să încerce ce se întâmplă în situația în care răspunsul este corect și în momentul în care reușește să răspundă corect la toate întrebările, se formează imaginea de fundal. Și în felul acesta, elevul este motivat să găsească răspunsul corect, să își creeze puzzle-ul complet și își verifică pe parcurs cunoștințele. Da. Și învață din acest joc. Bun. Am văzut ce vizualizează elevul. Din perspectiva profesorului, cum vedeți? Le pot accesa, le share-uiți dumneavoastră sau le folosesc așa cum sunt? Da, din perspectiva cadrului didactic, aceasta presupune ca fiecare dintre colegi să se înscrie spre exemplu, pe platforma Learning Apps, să-și creeze un cont. Este foarte facil, un username, o parolă, identificarea, precizarea domeniului în care își desfășoară activitatea și și-a creat contul respectiv. De aici, foarte ușor poate identifica diferite resurse pe diferite teme și le poate folosi atâta timp cât resursele respective sunt publice. Pe de altă parte, poate să utilizeze și resursele pe care și le creează singur sau și le adaptează, mai bine zis, pe baza altor tipuri de resurse. Spre exemplu, dacă ar fi să mă întrebați acum cam cât timp durează elaborarea unei astfel de resurse. Depinde de momentul de lecție în care este utilizată resursa respectivă, depinde de conținutul cu care îl leg. Este posibil ca elaborarea resursei să dureze de la 1 minut până la 20 de minute. Depinde de complexitatea dorită. De abilitățile tehnice pe care le are și cadrul didactic și trebuie să aibă cumva și materialul oarecum pregătit, probabil, ca să poată să le creeze. Da, uite, spre exemplu, eu am aici alături de lucrurile mele, deci cu alte cuvinte aplicațiile pe care le-am creat pentru acest curs, am un joc pe care l-am primit este elaborat de o colegă de-a mea, așa, și cum am reușit eu cum reușesc eu să-l adaptez? Păi, în momentul, ea l-a partajat, pentru că în momentul în care, spre exemplu, am o aplicație, da? Asta este, să zicem, o aplicație creată de mine. Bun. Iar aici am posibilitatea de a partaja exercițiul respectiv cu o altă persoană sau am posibilitatea de a-l face public. Da? În momentul în care îl fac public, atunci aplicația respectivă este pe platformă și este liberă. Poate fi accesată de oricine. Poate să fie accesată de oricine. Dacă îl partajez, pur și simplu acest link îl share-uiesc persoanei respective și ea poate să utilizeze această aplicație elaborată de mine cum? Păi, spre exemplu, mi-a transmis-o, asta este jocul elaborat de ea,
Și eu aici merg pe alcătuiește exerciții asemănătoare și îmi accesez alcătuiește o copie a acestui exercițiu. Iar în momentul în care am copia alături de lucrurile mele, merg pe prelucrează exercițiu și aici pur și simplu adaug, adaptez. Este posibil ca exercițiul să-l iau ca atare, pentru că consider că pot să-l inserez fără să-l modific în strategia mea didactică, dar consider poate că nu răspunde anumitor nevoi identificate la nivelul grupului, apare necesitatea de a-l adapta, motiv pentru care intru, adaptez, adaug, aici să zicem că mă deranjează faptul că e prea mult conținut și să zic că mai adaptez din el. Așa, iar la final, după ce am făcut toate adaptările respective, îl salvez ca atare și asta este. Resursele pe care le-am văzut în Moodle sunt partajate pot fi modificate de alte cadre didactice, adică le puneți ca și resurse publice sau le pot doar juca? Ce fel v-ați propus să le folosiți în cadrul proiectului? Nu, ele sunt resurse publice, da, astfel încât pot fi utilizate. Singurul lucru pe care trebuie să-l facă în cadrul didactic respectiv este de a-și crea un cont pe Learning Apps și în momentul în care are acest cont poate să acceseze orice resursă elaborată. Excelent! Spuneți-ne cum evaluați pe copii cu aceste resurse. Pentru că ei ar putea să o ia ca pe o joacă, dar noi știm că ei învață, observăm cum putem cuantifica rezultatele. Acum depinde. Dacă vorbim despre utilizatori ai platformei Moodle, în momentul în care ei se înscriu la curs, ei trebuie să-și facă un cont. În această situație, orice joc pe care îl joacă, rezultatul este păstrat și pe platformă și se poate vedea. Și poate să fie cuantificată activitatea elevului în funcție de numărul de intervenții, de numărul de răspunsuri corecte, de rezultatele pe care le-a obținut în momentul în care a jucat jocul respectiv. În situația în care, să zicem că nu doresc să utilizez la clasă cursul luat ca atare de pe platforma Moodle, atunci nu este absolut nicio problemă. Eu merg pe conținutul respectiv, îmi iau trebuie să fiți logați ca să accesați resursele. Trebuie să fiu logată. Nu trebuie să ni le puneți acum pentru că nu dorim să le afișăm. Okay. Da? Userul și parola sunt private, deci înțelegem că deci pur și simplu se copiază linkul, se partajează sau se share-uiește și accesând linkul respectiv se poate juca. Iar ca și cuantificare, acum depinde de modalitatea de lucru a fiecărui cadru didactic la clasă. Există un portofoliu al profesorului în care se cuantifică toate tipurile de intervenții, atât rezultatele evaluării, să zic, sumative, cât și rezultate ale evaluării continue sub formă de intervenții la clasă, sub formă de număr de intervenții, sub formă de jocuri rezolvate și așa mai departe. Deci rămâne la latitudinea fiecărui cadru didactic cum își cuantifică rezultatul elevului în nota finală. Noi vă mulțumim foarte mult pentru că ați împărtășit cu noi rezultatele proiectului, rezultatele muncii dumneavoastră, că am văzut că ați creat foarte multe jocuri, resurse importante pentru învățare și
Dacă ați dori să faceți o recomandare cu toată experiența dumneavoastră, ce le recomandați cadrelor didactice care ar dori să adauge elemente de joc în cursurilor proprii? Păi, pur și simplu să acceseze pagina Training Club EU în proiectul Inovet. Aici vor avea posibilitatea să beneficieze de toate aceste resurse care deja au fost elaborate de echipa de proiect. Și de ce nu să încerce și să dezvolte, să elaboreze singuri, poate că consideră că aceste resurse pot fi adaptate în funcție de diferite nevoi manifestate la clasă, poate consideră că pot fi multiplicate și de ce nu să le împărtășească alături de noi în întreaga comunitate digitală. Exact, împărtășiți cu noi resursele pe care le creați. Noi vă mulțumim frumos pentru participare și vă dorim succes în tot ceea ce vă propuneți și să faceți în continuare rezultatele muncii publice. Mulțumesc și eu vă mulțumesc pentru oportunitatea de a colabora împreună în acest proiect. Doresc succes echipei Carol pentru implementarea cât mai multe proiecte Erasmus.